local. În acest moment, România are o fereastră de oportunitate imensă. A reușit să descentralizeze fondurile europene, în mare parte. Mai are de făcut pași, dar ne luptăm să ducem fondurile europene cât mai aproape de decizia locală. Are un volum de fonduri europene istoric la dispoziție. Mai are o altă mentalitate. Sunt și eu membru al unui guvern de 12 luni și schimbăm paradigma de decizie, dacă vreți, transmițând-o către local, ținând cont de nevoi și căutând finanțare pentru nevoile la nivel local. Trebuie să renunțăm la mai aștepta ultima clipă pentru a atrage banii europeni. Acest exercițiu financiar 2021-2027, poate și ultimul pe structura de finanțare existentă, reprezintă și o provocare, iar eu vreau să fac parte din această provocare împreună cu dumneavoastră, ca în 2026 poate să rămânem fără bani de tras. Să găsim alte soluții. Să nu ajungem în 2030 să ne chinuim să facem absorție la ceea ce ne-a rămas în cont și să găsim nu știu ce soluții de optimizare, dacă vreți, a axelor de finanțare. O să stăm împreună și o să lucrăm. De banii avem, ne trebuie proiectele, angajamentele, contractele și drumul către beneficiari. Trebuie sprijiniți beneficiarii pentru a putea să facă proiectele, pentru a putea depune proiectele și atunci orice demers și efort al nostru se va regăsi în bunăstarea cetățenilor. It is a historic moment for the European Commission also because it shows like full maturity of the Romanian state to Este un moment istoric și pentru noi la Comisia Europeană, pentru că arată întreaga maturitate a statului român. To spend the European money, the tools which we provide, de a cheltui fondurile europene și instrumentele pe care le punem la dispoziție at the place where they are spent, where they are used the most efficiently. În locul în care acestea sunt folosite în modul cel mai eficient. For the 20 years, Romanian states prepared, built the capacity to allow this to happen. Și timp de 20 de ani România a construit această capacitate astfel încât acest lucru să se întâmple acum. So I am thankful to government, to the region, that they proved themselves that this is achievable. Și sunt recunoscător guvernului și regiunilor că au dovedit că acest lucru se poate îndeplini. This is important because in Brussels, really we don't want to make decisions on what is most needed in places like Craiova, like Târgu Jiu, in whole region of southwest Oltenia. Și este important pentru că noi nu vrem să luăm decizii de la Bruxelles în legătură cu nevoile care sunt la nivel local, în Craiova, în Târgu Jiu și în Oltenia. In the European rule, one of the key principles is the principle of subsidiarity. Și un principiu cheie în Uniunea Europeană este principiul subsidiarității. So that decisions should be taken as close to the citizen as this is justified. Astfel încât decizia să fie luată cât mai aproape posibil de cetățeni. It means we don't know what is best for Sud-Vest Oltenia. People in Bucharest also not because of a lack of competence, but because they have so many different cities to deal with, they also make the decisions in a limited information without having the time and the capacity to take everything into account. Atât noi la nivel european, dar și Bucureștiul nu cred că pot să ia deciziile cele mai bune, pentru că nu doar pentru că nu știu care sunt nevoile celor din Craiova, ci pentru că aceste nevoi sunt la nivel local. So we are happy to see that you are ready, and already to tell you the first good story, we had long negotiations with the team from South-West Oltenia.
Și ne bucurăm că sunteți gata să adoptați această măsură și am avut negocieri de lungă durată cu Agenția de Dezvoltare Regională Sud-Vest Oltenia. Comisia Europeană a fost unul dintre cei mai activi suporteri a ideii de a avea pentru prima dată 8 programe regionale adaptate specificului și nevoilor regiunilor, care să fie descentralizate la nivelul ADR-urilor. A fost pentru România o mișcare curajoasă, asumată și pe care, e bine să o spunem, a existat un parteneriat extrem de solid între toți decidenții, beneficiarii și între România și Comisia Europeană și aș vrea să mulțumesc pentru asta și Comisiei și să spun că ne bazăm pe parteneriatul pe care Comisia îl va face de acum cu statul român, cu Guvernul României și cu autoritățile de management, cu cele 8 noi autorități de management, pentru ca tot ceea ce înseamnă proces de accesare a fondurilor europene să fie o poveste de succes. Despre regiunea Sud-Vest Oltenia nu am absolut nicio emoție, pentru că știu că este cu o secundă mai rapidă, cu o secundă mai determinată decât toate regiunile și probabil și toate ADR-urile din țară. Mă uitam că deja ați publicat mini-ghiduri cu privire la colurile, la apelurile pe care le veți lansa din programul regional 2021-2027 pe cele mai importante domenii. N-am văzut la alte regiuni, sau poate n-am văzut eu bine, așa de mult pragmatism, ca lumea să știe, micro-întreprinderi, IMM-uri, infrastructură de transport verde, ca lumea să știe de pe acum ce cheltuieli eligibile, ce sume, ce alocări, ce granturi se pot primi. Deci vă felicit încă de pe acum că v-ați asumat acest rol. Știu că există un angajament ca banii nu doar să fie absorbiți, dar să fie absorbiți strategic pe proiectele cele mai importante din marea de nevoi ce față provocărilor, dar probabil că la final de perioada de programare, când vom discuta despre realocări, cum discutăm și acum, despre a încerca să ne asigurăm că banii sunt absorbiți, porurile vor fi campioane și probabil că vom putea și să realocăm și să suplimentăm în interiorul alocării politicii de coeziune. Toți beneficiarii din această regiune, privați, publici, veți reuși să folosiți acești bani pe proiecte care să devină reper și pentru România și, de ce nu, pentru toate comunitățile din Uniunea Europeană. Eu pariez pe povestea de succes a descentralizării porurilor și sunt sigură că ne vom revedea într-o competiție constructivă, cine știe, la gala premianților și vă doresc să fiți cei mai buni și cei mai tari, așa cum cu siguranță v-ați și propus. În calitate de reprezentant al Ministerului Investițiilor și Proiectelor Europene, adresez mulțumiri echipei Agenției pentru Dezvoltare Regională Sud-Vest Oltenia, că au fost partenerii noștri în demersurile comune derulate în această perioadă de programare. Mulțumiri pentru dedicarea și eforturile depuse în finalizarea unei etape importante pentru atragerea fondurilor europene, alocate prin politica de coeziune pentru perioada de programare 2021-2027. Astfel, în cadrul acestei conferințe, se va semna declarația comună a Ministerului Investițiilor și Proiectelor Europene și a Agenției de Dezvoltare Regională Sud-Vest Oltenia, prin care se va statua instituirea unui parteneriat la scară largă și o colaborare susținută și proactivă, astfel încât să se valorifice întregul potențial al fondurilor europene, cu scopul de a realiza o creștere inteligentă, durabilă și favorabilă incluziunii la nivelul regiunii. Sunt absolut convins de capacitățile instituționale atât ale beneficiarilor din zona publică, din zona din care vin, cât și a celor care au gestionat fondurile până acum și că vor face o treabă bună în continuare. Regiunea Sud-Vest Oltenia, prin programul regional, are asigurate premisele pentru dezvoltarea unei economii competitive, care să conducă la creșterea produsului intern brut la nivel regional și județean, prin investiții în stimularea capacităților de inovare, cercetare și promovarea adoptării tehnologiilor avansate, ce vor avea ca efect îmbunătățirea mediului de afaceri regional, atât prin investiții în capital uman, cât și în infrastructură, inclusiv infrastructura verde.